în casă, draganenii, măi. Fericită de la masă, când ai liniște în casă, mă gândesc că mor la mâine, n-am nici mamă, n-am nici pâine. Și mă uit pe strada mea, poate vine cineva să-mi dau o cană de apă. Când o pi la moartea mea, mâine că o să mă surudă lumea, cam poți cineva, ai bine cu aia. Dar ne zici, băi, cu curii din Bălăie, mânică cântă că se supără, Doamne cântă că sunt supără, mă văd, și să cânti cu curii bine, mânică că stau ce bea, sta de mine. Uita că stau și pe asta de mine, mă, ce-a mără! Da, mulțumesc. Hai. Și tu ceva? Ia, prefete că vorbești la telefon. Păi, ce? Telefon de valoare. Telefonul meu. Ce telefon? Telefonul meu. Ce pula mea? Mai așa știi să zic. Ce mai faci, bălălă? O strofă mică, da, cum știi tu, da, de râs. Păi ce strofă mă să zic, mă, să mor? Da, care să facem să râdă. Mă să mă luăm, ce? De pe... Da, prinde-ți tu. Da, prinde. De dimineață lângă la pesoală, la mator, va percuri pe rând. Mă înțeleg pe cer, la tuci la pecior. Începe acuceatul ăsta, cred că am nebunit. Așa este mult de pescar, n-am mai pomenit. Stai acolo, bălălă, stai acolo. Ce-a la pecior, la pecior, să vede câte ori am capul, cum bă, oacaca, brasca să căca, oacaca, brasca să... De preț, prinzi cu unde ți-a și pește, că mai mult. Am momentul să sari. Nu te Ia mai pe o dată, bălălă. Nu trebuie nici unde ți nici bani. Cu mâna, bam. Apeși că e pe permisiune, băgă. Așa, bălălă. Unde ți-a și pește și gândac. Apesul e pe repede. Îmi fac care și fac, la place trebuie. Nu trebuie niciunde, nici mare din gândac. Ce fac colțelul ăsta, cred că am nebunit. Aceasta este mult de Așa, bălălău. N-am mai pomenit. Oacaca. De ce? Că de seară brască, n-ar suten și brască. Suten și... Cum face brasca? Brasca. Și cotoiul când îi dă la pisică? Îi dă la pisică.